Hello, welcome! Bună tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube Învață engleza de la zero. Dacă nu ați vizionat lecțiile anterioare, numele meu este Simina și vă voi ajuta să învățați engleza într-un mod simplu și relaxat, pornind de la zero. În lecția de astăzi vom învăța articolele. La fel ca în limba română, în limba engleză există două tipuri de articole, articolul hotărât și articolul nehotărât. Vom începe cu articolul hotărât. În limba engleză acesta este the. Sau, dacă precede un cuvânt care începe cu o vocală, se va pronunța the. De exemplu, casa, the house. Mașina, the car. Băiatul, the boy. Cartea, the book. Mărul, the apple. Elefantul, the elephant. Iată o serie de situații în care vom folosi articolul hotărât the în limba engleză. Atunci când este vorba de un unicat, de exemplu, the Pope, Papa, adică the moon, luna, the President of France, președintele Franței, etc. Atunci când este vorba de un unicat în contextul dat de propoziție. De exemplu, we live in a small house next to the church. That is the church in our village. Adică, noi locuim într-o casă mică lângă biserică. Dar biserica este cea din satul nostru, una specifică. Cu superlativul unui adjectiv. He is the tallest boy in the class. Adică el este cel mai înalt băiat din clasă. Vom face ulterior și o lecție despre superlativul adjectivelor și al adverbelor. Acest the tallest este superlativul adjectivului tall, cel mai înalt, adică. Și întotdeauna tallest este precedat de the. În general, orice superlativ este precedat de acest the. Atunci când substantivul a fost deja menționat. De exemplu, there is a man in front of the shop. The man is really tall. Pentru că eu deja am menționat the man în propoziția precedentă, când reamintesc despre acest man, o să-i pun the în față. Este un bărbat sau se află un bărbat în fața magazinului, bărbatul este foarte înalt. Denumiri geografice. De exemplu, the Canary Islands, insulele Canare, the Carpathians, munții Carpați, the Great Lake, Marele Lac, the Pacific, Oceanul Pacific, the Nile, Nilul, the North Pole, Polul Nord, the Middle East, Orientul Mijlociu, the Sahara, deșertul Sahara, the United States of America, Statele Unite ale Americii, the Philippines, Filipine și așa mai departe. În nume de ziare mai folosim the atunci când denumirea respectivă include chiar the. The Times, de exemplu, este un faimos ziar american. Nume de organizații, cum ar fi The United Nations, Națiunile Unite. Mai folosim the și în denumirea unor clase sociale, și anume the rich, bogații, the poor, săracii, the elderly, bătrânii și așa mai departe. Mai folosim the și atunci când ne referim la toate lucrurile dintr-o anumită categorie. De exemplu, the wolf is a very dangerous animal. Adică lupul este un animal foarte periculos. Lupul în general, nu un anumit lup, ci toți lupii sunt periculoși. The heart pumps blood around the body. Inima pompează sânge în corp. Mai folosim the și pentru instrumente muzicale. De exemplu, she plays the violin very well. Ea cântă la vioară foarte bine.
Atenție foarte mare! Atunci când ne referim la cântat din voce, o să folosim sing, I sing, you sing și așa mai departe. Când mă refer la cântatul la un instrument, vom folosi întotdeauna play. She plays the violin. She plays the piano. She plays the cello. Și așa mai departe. Mai folosim the și la numele de familie, alături de un plural al numelui respectiv. De exemplu, the Smiths are coming tonight for dinner. În traducere ar fi familia Smith vine diseară la cină. Atenție, foarte important este să punem pluralul, pentru că ne referim la toți membrii familiei respective. The Smiths. Articolul nehotărât, acel o sau un din limba română, în engleză are două variante, a sau an. În general, se consideră că a se folosește înaintea cuvintelor care încep cu o consoană, iar an se folosește înaintea cuvintelor care încep cu o vocală. Dar asta nu este întotdeauna valabil. De exemplu, mergând pe principiul spus anterior, atunci când e vorba despre un substantiv care începe cu o consoană, vom pune a. Da? Asta este o regulă general valabilă. De exemplu, un băiat, a boy. O fată, a girl. Un tractor, a truck. O mașină, a car. Și așa mai departe. Iar atunci când am un substantiv care începe cu o vocală, voi pune în fața acestuia. Un măr, an apple. O portocală, an orange. O imagine, an image. Un ou, an egg. Bineînțeles că există și excepții de la această regulă, cum ar fi situația în care cuvântul începe cu sunetul U. În această situație vom pune a în fața substantivului, da? De exemplu, a university, o universitate, a uniform, o uniformă, a user, un utilizator, a European country, o țară europeană. În schimb, vom spune an umbrella, an uncle. Chiar dacă în ambele situații cuvântul înscris începe cu vocala U, în prima situație, când sunetul este U, sunt obligat să pun acel A, pentru că efectiv nu sună bine dacă spun an university. Sună mai bine să spun a university, a uniform, a user și așa mai departe. În schimb, în a doua situație, îmi permit să pun an pentru că nu mai am sunetul U. An umbrella, an uncle și așa mai departe. Bineînțeles că mai există și dilema existenței lui H la începutul cuvântului. Adică dacă un substantiv începe cu litera H în scris, trebuie să fiu atent dacă H-ul respectiv este pronunțat sau nu în citire. Pentru că dacă H-ul este pronunțat, voi folosi a în fața substantivului. De exemplu, a house, o casă, a horse, un cal, a health insurance, o asigurare de sănătate și așa mai departe. Dar în situația în care H nu este pronunțat, atunci voi folosi an, pentru că următorul sunet va fi o vocală. De exemplu, an hour. Auziți? An hour. H-ul nu se pronunță, primul sunet este o vocală și atunci eu sunt obligată să pun în față. An hour. O oră. Adică. De asemenea, de cele mai multe ori, în fața prescurtărilor, voi pune an. De exemplu, an MRI. Un RMN. Dar mai există și situații în care voi pune a, de exemplu, în fața lui PhD, a PhD, adică un doctorat. Când folosesc articolul nehotărât an, ei bine, îl folosesc cu substantive la singular. De exemplu, a burger, un burger, an apple, un măr, a child, un copil și așa mai departe. Cu substantive care sunt menționate pentru prima dată în context. De exemplu, Jack buys a book. Jack cumpără o carte. O carte este menționată pentru prima oară. Cu meserii și profesii. De exemplu, a doctor, a lawyer, a plumber și așa mai departe.
cu numere mari. De exemplu, 100, 100, 1000, 1000 și așa mai departe. Și pentru frecvențe. De exemplu, I make $200 a week. Fac, câștig, $200 pe săptămână. În limba engleză mai există ceea ce se numește zero article. Mai pe românește, situații în care trebuie să omit articolul. Nu voi folosi niciunul hotărât, niciunul nehotărât. De exemplu, atunci când mă refer la naționalități și limbi, voi spune Chinese, chineză, English, engleză, Spanish, spaniolă și așa mai departe. Mai puțin atenție când mă refer la populație. De exemplu, pot spune The Chinese are very smart, cu sensul că oamenii chinezi sunt foarte deștepți. În cazul sporturilor, voi spune mereu baseball, football, basketball și așa mai departe. Când mă refer la materii academice, de exemplu, biology, biologie, maths, matematică, history, istorie și așa mai departe. Dar și atunci când mă refer la substantive generice. De exemplu, all I want is happiness. Tot ce-mi doresc, tot ce vreau este fericire. Asta a fost tot pentru lecția de azi. Dacă v-a plăcut sau ați aflat ceva nou, dați un like acestui video și subscribe pentru a afla noutăți. De asemenea, lăsați-mi în comentarii ce ați vrea să mai învățați nou în limba engleză. V-am pupat! Goodbye!